Afacerea Johnny Bravo. Iată aici celebra Rovalisa. Se încruntă sau mârâie? Numai artistul știe. Aici e opera lui Heartfield, tristul cățel gotic. Oh, mamă, e nasol! Unde sunt roboții? Nu sunt roboți aici. Acesta e un muzeu de artă. Ha! Asta numești tu artă? Acela e termostatul. Nu-l atinge. Johnny, du-te să-ți cumperi ceva dulce. Poftim $1. Oh, $1? O să-mi iau cuburi de zahăr. Ador creșterea bruscă a energiei urmată de o cădere masivă. Hei, baby, știu ce crezi? Cum a coborât statuia asta de pe soclu. E surpriză, sunt real. Vrei zahăr? Ajutor! Să mă scoată cineva de aici! Nu-mi plac spațiile închise, sunt plin de zahăr! Vai, zahăr! În jur eu doar din fete. Nu, bunică, nu vreau să îngrijesc maimuțele. Ajutor! Ajutați-mă! Unde... Hei, unde-s ceilalți? Cred că a trecut ora închiderii. Sau poate că a explodat soarele și eu sunt ultimul om de pe pământ? Sau poate e doar ora închiderii. Inima Pamonei, cel mai mare zirconiu cubic din lume. Voi face câteva sute pe piața neagră. Firar, zirconiul e protejat de o cutie din diamant pur. Ce groaznic! Hei, baby! Hei, nu știi cumva dacă a explodat soarele? Bine că mi-a căzut în cap. Nu ești paznic la muzeu, nu? Vrei să luăm cina undeva? Mai am 20 de cenți. Sigur, dar mai în timp faci serviciul să dai cu capul în cutia asta? Păi, știu și eu. Mă bucur că te-am ajutat. Și acum să luăm cu grijă piatra. Strălucește? Oare e reală? Nesăbuitule! Așteaptă-ți rândul, femeie! Zirconiu! Un nou gust de carne! Sarci în numele companiei independente de securitate! Firar, tu o să vii cu mine! La tine acasă? Mișto! N-am mai fost în apartamentul unei femei. Adică am mai fost. Nu mi-e frică. Hei, uite, flori! Idiotule, era o vază Ming neprețuită. Adică așează-te pe canapea până mă schimb eu în ceva mai lejer. Sunt gata. Netrebnicule, mi-ai distrus toată colecția. El a fost.
Nicio grijă. Zirconiul din stomacul tău face mai mult decât toate. Da, păcat că nu ajungi la el. Oh, așa crezi? Hei, ce-i asta? M-a prevenit mama despre cele ca tine. Speram să aibă dreptate. Laserul ăsta poate proiecta o pată pe lună. Imaginează-ți ce face la distanță mică. Bine, dar te previn, sunt gâdălicios. Nu mișcați, gripțuroaică! Mamă, repede, pleacă! Tocmai te-ai ales cu ura mea veșnică, Johnny Bravo. Într-o zi am să mă răzbun. Miții, stai! Nu abandona iubirea noastră! Nu! Tembelule! Oh, Johnny, ești teafăr și neatins! Da, super, mulțumesc. Avem o problemă. Muzeul o să-și vrea zirconiul înapoi. Dar Johnny are un metabolism lent. Poate ajungem la vreun compromis. Oh, e cel mai mare zirconiu cubic din lume! Gata, continuați, continuați! Am spus continuați mișcarea! Și mai ales nu faceți fotografii! Hei tu! Doamne,